episod de Annihilation. Acesta este un minigames nou, cam nou. Aici trebuie să-ți aduni fier mai întâi, să-ți faci armură și la sus, după cum vedeți că e faza întâi. Abia s-a început meciul, dar când o să fie faza 3, în centru o să apară diamante. Și o să vină toți să ia și o să fie lupte, să fie interesant. O să facem de două părți, pentru că este lung, meciul o să fie lung, deja abia am luat 5 are. Meciul o să fie lung, durează undeva jumătate de oră, o să filmez 15 minute, 16, apoi o să închid și apoi o să filmez alt episod. Și o să pun episodul 1, partea 1, partea 2. Annihilation. Nu vreau să stau singur în mine, pentru că o să vină alții și o să mă omoare. Să mergem și o să punem aceste blocuri de fier în furnal, ca să mergem să luăm și niște cărbune. Niște cărbune pentru a putea prăji tot fierul. Și cred că o să facem un tunel spre de fier, mine. De fier. Trebuie așa să mergem. Să luăm fier. Apoi să mergem înapoi. Ăștia deja sunt full iron și încă mai caută fier. Dacă o să moară acum, o să înjur toți copiii și o să închid episodul. Nu, urmesc că nu să închid episodul. O să mai departe o să mergem. Și cum nu s-ar fi întâmplat nimic. Ce scăpați de la Iron, ăștia sunt. Parcă au scăpat din închisoare. Nu mai văzut aia în viața lor. Am 13. Îmi trebuie mai mult, nu doar atât. Și vreau să-mi cumpăr și diamante pentru pentru că să-mi fac o sabie bună. Ce scăpat. Este deja full iron și el mai ia. Acolo am 15, eu încă să mă ajunge. Nu risc ca să vină cineva să mă omoare. Uitați, vedeți cum a venit de la roșu, cum vine de roșii. O să-mi ajungă, cred că 10 cărbune, da. O să am armură, da, o să-mi ajungă. Așa. Trebuie, pot să-mi cumpăr ceva. Am 50 pentru diamante, mai am nevoie încă mult. 75, mai am nevoie de 25. Până la 75 de... Mai am nevoie de spart câțiva... Ce este aici? Luptă 3. Luptă. Ce este luptă? Asta o stupă aici. Bine de tot. Acum pentru
o să poată intra pentru intrarea inamicilor. Și sunt mai în siguranță, așa. O să fie mai în siguranță. O să săpăm iron până când o să putem să ne luăm o sabie de diamant, să ne luăm câteva diamante, 3, adică nu, doar 3 poziții și o să... Da. Putem să luăm, dar o să mai săpăm un pic, să fim 30 de ani. Uitați, unul albastru. Și aici a stupat asta. Se teme că o să-l omoare și eu mă tem. Nu, doar nu vine. Fă ce vrei, nu aici. Fă ce vrei, tot nu vine aici. Mi-e frică să este aici. Nu mi este frică. Vezi unul verde, Am lag, nu mă omoră, nu mă omoră, te rog, nu mă omoră. Nu mă omoră, te rog, please. Am fugit 3 km. Mi-e frică să ies acum. Pot să-mi cumpăr diamante? Pot să-mi cumpăr, dar încă nu-mi cumpăr pentru că mi-e frică să mor și am nivel mare. Și... Trebuie nivelul 30 ca să ne începem să sabie de diamant. Repede, așa. Un fir ne trebuie doar unul. Să facem nivelul 30. Stai puțin, am o idee. Să ne facem armură full și nimeni nu o să ne facem de diamant. Stați, am o idee. 24 o să ne trebuiască. Și apoi așa. Ce? Așa. Apoi ne facem o lopată. Apoi cumpărăm diamante și le facem o sabie. Acum trebuie să vină asta. Data cu ușa să moară, cumpărăm diamante. Așa. Cum putem să stăm liniștiți? Cred că putem să stăm liniștiți. Dar ne trebuie nivelul 30 să ne facem. Să ne încetăm să sabia. Să săpăm un pic. Am lag, pentru că filmez. Nu-mi place lag. Lagul amețesc când am lag, așa, la capul. Nu tare, dar amețesc. Când se mișcă așa întreabă. Da, se întrerupe. Nivel 25. Da, încă 5 nivele. Repede și ne facem o sabie și suntem good to go. Suntem fulgerați. O să ne cumpărăm și de putere, străini și pe engleză și pe rusă sila.
O să ne cumpărăm de aia, apoi o să mergem la bază. La bază, cred că o să mergem. La bază la vers, cred. Sau vers suntem noi, nu știu probabil. Stați să dau mare. Unde? Că nu auzim. Mi-e frică că o să mă moară. Atât. Aici dacă mor este o tragedie. Că ai făcut atâta, ai lucrat, ai muncit atâta și apoi te-au omorât în post. Încă puțin, încă puțin. Hai, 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 hai. Așa, așa. Și ne facem și un arc. Aveam săgeți, să ne facem și un arc și o să o legea de nivel 5. Gata. Acum avem o sabie, o să ne facem. Este bună. Cam bună. Nu că iarăși a venit ăsta. Uitați-vă. Din două lovituri la spate. Din două lovituri este 47 de... Nu-mi place jocul ăsta. Să mergem să ne facem un arc acum. Așa. Să punem asta, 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 asta. Asta. Săgețile nouă. Asta. Acest. Ne luăm 3 aere. Așa. Să ne facem un topor și un pickaxe. Așa. Așa. Așa, așa. Stați. Așa. Așa. Pickaxe. Topor. Arc. Așa. Săgețile le punem aici. O să săpăm încă un pic pentru... Sunt încă minier. Trebuie să-mi schimb hitul. Dar acum o să-mi merg să-mi încetez arcul și apoi să-mi schimb hitul. O să merg, o să-mi arunc iteme pentru undeva. Doar sabia o să pun pentru chest armura și săgețile. Sabia, arcul, să le pun în chest. Săgețile și... Săgețile o să le pun sus în... De acum o să mergem să ne încetăm arcul. Power 1. Chiar a venit asta aici. Cum poate să intre el? Gata, am murit. Am murit. Avem un diamant aici și iron. Aici mai avem iron, da. Pun aici și aici. Apoi să iau asta. Să pun asta aici. Apoi restul lucrurilor o să merg și să le arunc sus. Apoi o să-mi schimb hitul.
le arunc aici. Aici să le arunc. Ori aici le arunc. Doar să nu cad eu. Așa. De ce doar pe noi vin roșii? Sunt 4 echipe. Avem ceva important. Nu intrăm în important. Ce s-a auzit? Stați. Nimic. Stați, ne punem kitul de luptător. Și o să ne luăm itemele și o să închidem primul episod. Stați puțin. Doar vreau să nu le luat nimic. Da, sunt aici încă. Așa, să le sus, aici. Așa. Așa cred. Da. Să fim încă puțin. Să mergem să ne mâncare puțin. Mi-am luat mâncare. Da, atât a fost primul episod, să imediat voi începe la alt episod.